Binecuvântat. Amin. Noi toți care suntem aici în această dupămasă să fim binecuvântați de Dumnezeu. Amin. Până aici, inimile noastre au fost încălzite, bucuroase. Ne-am înălțat viețile noastre către Cel Preanalt. El s-a plecat spre noi, ne-a binecuvântat sufletele noastre. Amin. De aici, în continuare, vrem să pășim prin puterea lui Dumnezeu mai sus, mai sus și mai sus. Căci cu Dumnezeu niciodată nu vei fi prea sus ca să nu mai poți să urci mai sus. Dumnezeu să fie binecuvântat. Amin. Cu Dumnezeu poți să mergi întotdeauna mai sus, mai sus și mai sus. În această seară suntem din nou în locul acesta. Vrem să, în primul rând, să lăudăm pe Hristos și am făcut lucrul acesta. Acum ne-am pregătit, m-am ridicat în picioare înaintea dumneavoastră cu mare grijă, m-am rugat lui Dumnezeu, pentru că știu că în această dupămasă oameni buni, Biserica lui Hristos, popor al Domnului, cel mai simplu lucru pentru Dumnezeu în această seară este următorul, să ne vorbească. Amin. Pentru El e foarte simplu. Pentru El e foarte simplu să ne ierte în această seară. Foarte simplu. Pentru El e foarte simplu să ne ridice pe cei care suntem căzuți. E foarte simplu. Pentru Dumnezeul nostru nimic nu este complicat. Trăiască Domnul nostru. Aleluia. Pentru El e foarte simplu. Și s-a întâmplat. Știți care este problema? Unii dintre noi am devenit complicați. Și să luptă Dumnezeu să cedăm. Să luptă Dumnezeu să fim acolo unde vrea El. Dumnezeu vrea să ne binecuvinteze. Dumnezeu vrea să ne pune acolo unde trebuie să fim. Noi suntem unii complicați. Mă rog în această seară, așa cum Dumnezeu e simplu. Amin. Și noi să fim simpli. Amin. Adică ce înseamnă să fii simplu, frate? Să fii deschis, să te stârnești, să te concentrezi, să te aduni și să stai într-o așa manieră să spui, Doamne, e ceva special în seara aceasta. Seara aceasta nu e la voia întâmplării, e pregătită special pentru mine. Te stârnești, te pornești pe drumul cel bun și Dumnezeu în simplitatea Lui te va binecuvânta, mă va binecuvânta și ne va binecuvânta pe toți. Amin. Fii simplu. M-am mutat la frații mei cu care am venit, suntem cel puțin 10 mașini. Am avut o viziune, la un moment dat mi-am dat seama ce dorință există în inima unor oameni după acest Dumnezeu mare și Gloria lui, cinste Dumnezeu Dumnezeu. și în inimile dumneavoastră, bineînțeles. N-am mai văzut mașinile noastre în viziunea care am avut-o. Am văzut niște cai, alergau cu putere. Noi eram în spate și ne trăgeau așa și veneam cu viteză și alergam într-una, galopând, unde mergeți? Vrem să ne adunăm într-un loc în Liej. Amin. Binecuvintime te Și să ne hrănim sufletele cu apă vieții. Amin. Dar unde mergeți așa cu viteză, ploaie și opriți puțin o pauză și repede? Mergem să ne hrănim cu prezența lui Hristos. Amin. Și am văzut încă de la început cum Dumnezeu a turnat apă din abundență. Glorie Domnului. Și vreau să vă mai spun un lucru. Noi am cântat cântarea aceea, e un nivel. Cum dorește un cer izvoarele de ape, așa te dorește pe tine sufletul meu, Dumnezeule. E un nivel acesta. Și l-am dorit prima rugăciune și n-a fost rău deloc. Acum trebuie să fim altundeva, adică să spunem așa, mai mult decât dorește cerbul izvoarele de apă. Așa te dorește. Mai mult decât cerbul, decât dorește străjerul dimineața, decât dorește lucrătorul cu ziua, umbra, mai mult decât aceștia. Doamne, noi te dorim pe Tine. Aleluia.
Nimic din lumea aceasta nu ne satisface, Doamne. Nimic nu ne împlinește, Doamne. Încercăm să băgăm în noi multe și mărunte, dar nimic nu ne potolește setea după Tine, Doamne. De aceea am alergat. Mai mult decât cerbul la izvoare de apă. Mai mult decât străjerul așteaptă dimineața, străjere paznic. De-abia așteaptă dimineața, numai să mai termin să plec acasă. Mai mult decât așteaptă lucrătorul pe câmp, umbră. Mai mult decât aceștia, Doamne. Noi Te dorim pe Tine, Doamne. Amin. Pentru că, oameni buni, dacă în lumea, păcatul, banii, îi poți găsi din întâmplare, pe Hristos nu-L poți găsi din întâmplare. Am un prieten care acum vreo 2 ani a găsit, în timp ce căuta într-o gubernie 5500 de euro, a găsit bani din întâmplare. E, pe Hristos nu-L poți găsi din întâmplare. De cine să lase găsit Hristos? De ce caută? Hristos să lasă găsit doar de aceia care îl iubesc din toată inima. Amin. Cei care caută cu jumătăți de măsură, El se ascunde. El se ascunde. Că El știe că nu-L vrei din toată inima. Și nu o să-L găsești. Întrebarea care se pune în această seară, în această dupămasă, de fapt, care mi-a pus-o Dumnezeu mie în această seară, este centrul pasajului, este versetul 7. Tu iubești neprihănirea și urăști răutatea. Ce iubești și ce urăști? Dumnezeu e teoria noastră. Aleluia. Când iubești pe cine trebuie, urăști ceea ce trebuie. Ai grijă! Întrebarea care îmi pune Duhul Sfânt în această seară o ridic așa imperios, fără să se teamă de nimic, că e Dumnezeu adevărat. Ce iubești și ce urăști? Psalmul 1. Unde îți găsești plăcerea? Ce-i plăcerea ta? Psalmul 45. Cuvinte pline de farmec clocotesc în inimă. Ce clocotește în noi? Ce? Că atunci când ne-am pocăit, nu ne trebuie nimic. El și atât. Pe drum ne-am mai făcut cu mâna banii, funcțiile. Și ne-am luat privirea de la El. Și acum El ne întreabă, cum l-a întrebat pe Petru. Petre, Mă iubești. mă iubești pe mine? Da, Doamne, știi că Te iubesc. Unii spunem, Te iubesc, Doamne. Fiți atenți, faceți-vă o analiză. Când Tu îl iubești pe Hristos, stai 2 ore la studiu biblic, rugăciune, citești, meditezi și 5 minute pe Facebook. Când nu îl iubești pe Iisus, stai 5 minute în rugăciune și 2 ore pe Facebook. Corect? Amin. Nu putem să ne înșelăm, oameni buni. Când tu îl iubești pe Iisus, umbli după bani, îi faci, îi lași dirijat de Duhul lui Dumnezeu și când îi ai, îi controlezi așa, îi administrezi și când e nevoie îi dai, când e nevoie îți oprești ție și îl iubești pe Iisus. În timp ce umbli după ei, cu privirea ta la Iisus. Și banii au locul 2. Dar când tu pentru bani faci totul și uiți de Iisus, tu nu-L iubești pe Iisus. Și dacă banii găsești din întâmplare, pe Iisus nu-L găsești din întâmplare.
iubești și ce urăști. Dumnezeu e scutul nostru. Amin. Dumnezeu e prezent în adunarea noastră. Aleluia. Duhul lui Dumnezeu străpunge inimile noastre. Amin. El vede mai mult decât ce vedem noi în inimile noastre. El vede acolo iubiri străine. E milă, Doamne Dumnezeu. Iată că El și-a întins mantia Lui de Domn peste fiecare dintre noi. Slavă ție. Și în această seară ne face o cercetare vie. Și la final, când ne vom ruga și în timp ce ascultăm cuvântul Lui, El scoate din noi tot ce este iubire străină. Amin. Și ne îmbracă cu iubire divină. De ce? Ca să rămânem în picioare. Aleluia. Nimeni nu rămâne în picioare dacă nu iubește pe Iisus din toată inima. Furtuna se va declanșa împotriva Bisericii lui Hristos. Iubești pe Iisus, da! De ce în biserică gura e încreștată și afară nu te mai auzi? Doamne, ai milă de noi în această Amin. seară. Că noi n-am venit în locul acesta să ne arătăm pe noi înșine. Că cine suntem noi? Că noi n-am venit în locul acesta să ne predăm altora lecții de viață. Doamne, suntem aici că vrem să ne îmbraci cu iubirea Ta. Te rog. Să fim topiți după Tine. Cunosc oameni și aici nu bat apropo, Dumnezeu cunoaște inima mea, dar cunosc inima mea și viața multora. Iubim pe Dumnezeu. Iubesc pe Dumnezeu și pentru ei nimic ceea ce le dai mai puțin decât Dumnezeu nu se mulțumesc. Sunt alții care iubesc amvonul acesta. Îl iubești pe Iisus? Da! Iubești amvonul? Da! Dar de ce nu iubești biserica lui? Iubim amvonul și nu iubim pe păstorul bisericii. Iubim microfonul, iubim banii, iubim lumea și avem impresia că suntem pe drumul cel bun. Fiți atenți ce mi-a spus Domnul în această seară. Radio și menaie. Până când nu realizezi că Iisus este totul pentru tine, nu o să-L găsești. Până nu-ți dai seama că Iisus e plinătatea sufletului tău și că îți oferă totul, nu o să-L găsești. Ești doar penticostal, baptist, creștin, evanghelie. Când îl găsești pe El și realizezi că e totul pentru tine, ești topit de dragoste după El, nu mai stai cu gura încreștată, nu iubești amvonul, nu iubești microfonul, îl iubești pe Hristos! Aleluia! Amin. E Domnul prezent în adunarea noastră. Aleluia! Dar știi de ce e aici? E gelos. E gelos și spune, cândva era nebun după mine. Cândva nimic nu vă satisfăcea decât prezența mea. Astăzi vă mai mulțumește altceva E decât milă de noi. Până când nu realizezi că Iisus Hristos este totul, nu o să găsești niciodată fericirea, pacea și bucuria. Există un om în Biblie care a stat o noapte întreagă să prindă pește. Era cu alții, era alți oameni cu el. Nimic. Dimineața a venit regele pe corabia lui. Și când a venit, i-a spus, Petre, aruncă mreaja. Doamne, eu toată noaptea am încercat, dar la cuvântul Tău de Dumnezeu. Aleluia. Pentru că ce spui Tu, aia se face. Aleluia! Arunc mreaja. Și când aruncă mreaja, pentru că Dumnezeu e Dumnezeul și peștilor, se duce și spune așa, un cuvânt, un înger. Du-te și spune la câțiva pești să facă adunarea generală. Și atenție, nu în stânga corabiei, în dreapta! Să trăiți toți peștii în dreapta. Și scot pești. Pentru că cel mai lucru greu, să nu spun mai mult, ascultă de Dumnezeu măgărița lui Balaam, ascultă de Dumnezeu peștii, ascultă de Dumnezeu animalele și nu mai ascultă omul.
Hristos ne-a prins în această seară în locul acesta. Glorie Lui. Să depășim. Au ajuns omul să fie mai subinteligent decât animalul. Că păcatul asta face. Și pește vine în dreapta. Cunoașteți întâmplarea. Ăsta sunt... Ioane, vine și tu cu corabia. 2 corăbii pline de pește. Și fiți atenți ce spune pasajul din Luca 5. Când vede pește, Petru spune așa: Petre, ce ai, pești? Când vede pe Iisus spune așa: Doamne, pleacă de la mine că sunt un om păcătos. Iisus îi spune: Petre, până acum a fost un om care a prins pește. De azi înainte te fac un om care să prins suflete, să le iei din mâna diavolului și să-i aduci în mâna lui Iisus. Să iei din întuneric și să-i aduci la lumină. Să iei din moarte și să-i aduci la viață. Glorie Domnului Iisus. Și spune Biblia așa. Și gândiți-vă ce vă spun, că nu-i vorbele mele, nu-s vorbele mele. Petru a lăsat cât? Tot. Totul! N-a lăsat puțin. Totul și a spus așa: până aici cu peștii. Nu mă mulțumesc. Iisuse, te vreau pe tine. Aleluia. Petre, pești, nimic. În această seară vă amintesc câteva personaje din Biblie. Vine Dumnezeu la Solomon și îl întreabă: Solomon, ce vrei să-ți dau? Doamne, înțelepciune. Da, înțelepciune. Elisei, înainte să mă ia Domnul de la tine, spune Ilie: tu ce vrei? Doamne, vreau o îndoită putere să vină peste mine. Primește putere, Elisei. Bartimeu, ce vrei să-ți dau? Dă-mi lumină ochilor mei, Doamne, ia lumină. Și toți cer. Și Iisus dă la unul lumină, la unul înțelepciune și la unul putere. Și rămâne în mijloc. Și pune întrebare: dar pe mine nu mă vrea nimeni? Aleluia, Iisus. Și Ioan Numele Tău cel spune așa: da, Domnule, te vreau eu. De azi înainte, toată viața mea, spune Ioan, ucenicul care iubea Iisus, vreau să stau undeva. Nu mă interesează înțelepciunea. Nu mă interesează puterea. Nu mă interesează lumina. Eu, Doamne, te vreau pe tine. Aleluia. Că cine l-are pe Iisus are înțelepciune, are putere, are lumină și are totul. Aleluia. Și stă la pe pieptul lui. Ce face Ioane? Mă analizez cum bate inima lui Iisus. Știi că Iisus are pieptul gol acum și așteaptă la final să te iei așa: vreau să stau pe pieptul tău, Iisus. Tu să-mi vorbești mie, eu să-ți vorbesc ție, dar fără sunete, că prea multe gălăgie facem. Așa, fără sunete, de la inimă la inimă, din priviri, Iisus. A ajuns Hristos să se uite la noi și cere mult de la El. Ne trezim de dimineață: Doamne, soția, mama, tata, copii, bani, servici, nimic. Și Iisus, Solomon a cerut înțelepciune, Elisei putere, Bartimeu lumină. Dar Ioan l-a luat pe Iisus. Și vine și Maria și spune: să uite la Ioan, pieptul lui Iisus e ocupat. Fac altceva. Spune Biblia că Maria s-a așezat la picioarele lui, le-a îmbrățișat și spune: Ioane, tu stai la piept și vreau să-i prind picioarele. Eu sunt femeie. Eu nu-s vrednică să stau pe pieptul lui, ca alții să nu iese nimic, ca alții tot vorbesc. Stau la picioarele lui, le prind așa de tare, încât nimeni să nu le ia. Iisus Hristos. Și când învie din morți, acea scenă, în grădinar, spune Marie și îl prinde iarăși. Și știi ce spune Biblia? Că Iisus îi spune: Maria, nu mă ținea. Că ea așa de tare ținea și spune: nu mai vreau nimic, nu vreau bani, nu vreau funcție, nu vreau slujbă.
te vreau pe tine. Că cine n-are pe Iisus are totul. Amin. Și cine n-are pe Iisus n-are Nimic. nimic. În această după masă Dumnezeu ne-a dus în locul acesta ca să ne îndrăgostim mai mult de El. Suntem foarte mulți care iubim vestimentația. Da? Vrem să prezentăm frumos. Nu e lucru rău, dar de ce să nu iubim pe Cel care este în noi? Iubim ceea ce ne dă El. Lumea nu ne oferă ce ne oferă Iisus. Maria, dă-i drumul, nu-i dau drumul. Vine Marta și spune: Doamne, dar tu nu-i spui să vină și ea să facă? Nu. Maria, Marta, Marto, multe lucruri te frămânți tu. Știi ce face lumea cu noi? Ne frământă. Asta face lumea cu Marta, cu oamenii care nu iubesc pe Iisus. E frământă. Marto, de multe lucruri te frămânți tu. Îți lipsește un singur lucru pe care Maria și l-a ales. Știi ce este interesant? Și ce a ales Maria, ce spune Biblia? Nu îi se va lua cât? Niciodată. Niciodată! Tot ce avem noi trece. Cine n-are pe Iisus rămâne. Aleluia. Trăiască Domnul! Aleluia. Ce iubești și ce urăști? Oameni buni, când iubești ceea ce trebuie, ești pe calea cea bună. Mie nu-mi place să vorbesc de cât îmi dă Domnul și vreau să ne rugăm. Că de ce să vorbesc mult și fără El? Mai bine cât trebuie și cu El în suflet. În această seară, scopul mesajului a fost următorul: să te întorci în inima ta și să spui așa: Doamne, când m-am pocăit, Tu erai plăcerea mea. Când m-am pocăit, nu puteam să dorm până nu mă stăteam în rugăciune cu Tine. Doamne, de ce m-am schimbat? Că Tu ai rămas același. Doamne, vreau din nou să mă topesc de dragoste după Tine, Doamne. Amin. Și vreau să-ți mai spun un lucru și cu aceasta încheie. Spune Biblia că Tu iubești neprihănirea și când iubești neprihănirea, urăști răul. Și când urăști răul, Dumnezeu te unge cu un de lemn de bucurie. Cum i-a scris acolo? Mai presus de tovarășii tăi de slujbă. Ungerea peste noi vine în urma iubirii noastre către Dumnezeu. Să nu mai stați cu gura încleștată în biserică, fraților. În timp ce alții se roagă, alții cum se gândesc la afaceri? În timp ce alții plâng, alții cum poate să ies în biserică? Oameni buni, explicați-mă acest fenomen că eu nu înțeleg. În timp ce alții clocotesc pentru Hristos, alții sună telefonul și vorbesc. Eu nu înțeleg acest lucru. Și spunem că ne iubim pe Iisus. Spunem că suntem pocăiți. Nu! În această seară ne pocăim cu adevărat. Lasă-ți telefonul în mașină dacă e nevoie. Dă-l pe mod avion. Ca să te deconectezi de lumea aceasta și să te conectezi la puterea lui Dumnezeu. Când ai telefonul deschis, Dumnezeu, diavolul folosește pe cineva să te sune. Să-ți distragă atenția. Nu știu de ce am mers aici. Cum se poate, oameni buni? Alții clocotesc, sunt topiți, le vine să-și facă groapă în pământ de prezența lui Hristos și alții. În această frumoasă, splendidă după masă, Dumnezeu să ne îmbrace cu iubirea Lui. Amin. Să stai topit după El, taci. E Domnul prezent în adunare. Se mișcă printre noi, se mișcă printre noi. Aleluia. Se duce la cor, se duce la învon, se duce în spate, se duce la surori, se duce la copii. Atinge și copiii. Amin. Există o fetiță care se uite direct la mine, cred că are 2 ani, are și suzete în gură. Pentru că atunci când vine Duhul Domnului în biserică, atinge și copiii noștri. Doamne, atinge copiii noștri. Amin.
Când îl iubești pe Iisus, vin oameni, fii atent. Mi-a venit odată o scenă și o repet. Când ai aici iubirea pentru El, vin oameni la tine și spun, bani. Iisus. Măi, diacon. Iisus. Conducător. Iisus. Faimă. Taci. Iisus. Slujbă mai bună. Iisus. Nimic, taci. Alții sunt unii care, știți cum sunt? Le dai amvonul să liniștesc, râd, zâmbesc. Le dai microfonul, le dai, nu știu, dar nu am nimic cu nimeni, Doamne ferește. Dar oameni buni, am început să iubim mai mult slujba decât pe cel care dă slujbele. Că dacă vrea Dumnezeu să te pune pastor internațional ajungi. Sau dacă vrea Dumnezeu să te pune undeva cu mulți bani, acolo vei ajunge. Dar dacă vrem noi fără El, mă rog în această seară, Harul lui Hristos să inunde sufletele noastre. Amin. Eliberați de orice străin. Amin. Și topiți de dragoste după El. Nimic nu te mulțumește, l-ai pe El. Ne doare inima când vedem oameni care se vor, suferă pentru ei. Toți ascultați cuvântul de încheiere și îl ascultăm cu toții. Să știi, Timotei, că zilele din urmă vor fi vremuri grele. Căci oamenii vor fi iubitori de sine. Să iubesc pe ei însuși. Pentru personalitatea lor, pentru imaginea lor, fac atâtea lucruri. Fie că și-au mașină mai bună, ca să arată și fie că și-au nu știu ce lucruri bune acestea. Nu vorbesc împotriva mașină și banilor. Doamne ferește! Știți care e gândul Domnului în această seară? El vorbește Domnului împotriva iubirii banilor, împotriva iubirii mașinilor, caselor și nu știu ce. Că toți avem nevoie de El. Dar nimic nu trebuie să ne stăpânească. Aleluia. O singură iubire să ne stăpânească. Iubirea pentru Hristos. Amin. Trăiască Domnul. Aleluia. Știți cum mi s-au înmuiat inimile acum? Fiecare ne-am văzut, Doamne, așa este. Iubire de sine. Da, Doamne, m-am iubit pe mine. Eu v-am mai spus acest lucru, fraților mei, dar vă spun și dumneavoastră. Ținem așa de mult la noi, o vorbă ne suferim. O vorbă! Și spunea o întâmplare că doi copii s-au certat într-un parc. Se jucau și unul i-a spart capul celuilalt. Interesantă întâmplare. Și în timp ce se jucau ei și i-a spart capul, au venit părinții, ceartă, că copilul tău, ba al meu, ba al tău. Și o problemă. A venit salvarea, a luat copilașul, l-a pus pe targă și în timp ce îl ducea spre salvare, copilul cu capul spart către celălalt care se jucase cu el. Hei! Să nu cumva să termin jocul. Pe mine mă duc ăștia la spital, îmi pun pasament și vin apoi. Să ne terminăm jocul la amândoi. Noi, vorbă. Ei spar capul. Cine ți-a spart capul? Nimeni! Ținem la noi, ne iubim așa de mult. Ți-a spart cineva capul? Nu. Și atunci, Doamne, îmbracă-ne cu iubirea Ta. Iubire de sine, iubire de bani. Vor fi iubitori de bani. A doua iubire străină. Vor fi iubitori mai mult de plăceri decât iubitori de Dumnezeu. Vreau să-ți ridici ochii spre cer, să spui așa, Doamne, am urât ceea ce nu trebuie și am iubit ceea ce nu trebuie. Le-am inversat, Doamne. Am iubit lumea și spune Biblia că cine iubește lumea, dragostea, Dumnezeu nu este în el. nu poți să stai împreună. Dacă Dumnezeu, dacă Satana se mulțumește cu jumătăți de măsură, Dumnezeu niciodată. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Îți ridici cumva privirea spre Doamne. De azi înainte, orice îmi oferă oamenii, nimic nu o să mă mulțumească decât prezența Ta, Doamne. Aleluia. Văd că locul la pieptul Tău e ocupat.
de Ioan. La picioarele tale stă Maria, adică bărbații la pieptul lui Iisus, femeile la picioarele lui Iisus. Amin. Haideți să-L prindem pe Iisus și să strigem așa de tare: Doamne, nu-ți mai dăm drumul niciodată, Doamne, căci fără Tine n-avem viitor, Doamne. Banii, lucrurile din lumea aceasta, funcțiile, slujbele, nu ne oferă un viitor glorios, Doamne, doar prezența Ta ne oferă un viitor glorios, o veșnicie cu Tine, Doamne, statură-ne cu prezența Ta. Aleluia! Vrei să spui lui Dumnezeu aceste cuvinte? Amin. Ridică-te înainte.